Auzi, mă, eu cred că știu ce are fractul, mă. Am mai avut și eu un caz de ăsta. Ce are, mă? Un unchi de-al meu, mă, tot așa, dădea cu niște lac de ăsta pe tablouri, înțelegi, și de la diluantul ăla din lac o lua razna, așa. Când ai văzut că sunt aurulași de ăștia la gară, cu prenandez, cu fel de fel. Fractul e de la pe lac, mă. Pămiță! Bă, tu ce calmea miroase, mă! E bine tare de tot! Bă, vă zis că e China și de Japonia! E calm, vrei, mă, să miroși? Vino, mă, acolo! Nu vreau, mă, du-te, dracu, de aici. Hai, de cap, eu vreau să beau! Auzi, mă, ăsta mai dat cu lac vreodată până acum? Dar nu cred, mă. Nu e, mă, de la asta e. E plecat cu minte acum, e dus cu Sorcova vreo oră așa, dar își revine după aia. Dorele! Aha. Ia zi, mă, tu și cine e cel mai prost din curtea școlii? Cine? Tu, mă! Eu? Da! E ca lumea asta mi-a plăcut! Băi, trebuie să te apuci de stăt, tată! Ma.